și bine v-am găsit la un nou episod. Nu știu, dar astăzi o să vorbesc cu Siren Head. Vedeți aici? Așa facem. O să facem asta mic. Și alo, Siren Head. Vedeți, e Siren Head-ul adevărat. Știu că așa s-a pus numele, știu că e un pic cam ciudat, dar scriem. O să scriu ce vrei. Nu știu, tot nu răspunde. Așteptați un pic. Ești așa dulce. Totuși, fratele meu vorbește și sunt singură în casă și mi-e frică. Și o să-i scriu. Sunat sine șase. Sunt singură. Nu știu tot ce se aude. Stai să strig-o dacă știu că Alex ești afară. Alex! Alex, ești acasă? Dacă ești, de sonorul mai încet. Că fac video. Știu de toată lumea cum vorbești cu Denisa pe WhatsApp. Ok. Nu știu dacă vorbea, dar am zis așa, doar că încă mi-e frică. Audiți ceva în spate? Deci se aude ceva în spate. Ok. O poză cu mine întorcându-mă. Deci tot se aude ceva în spate. Dacă îl văd pe Siren Head, n-am cum să vi-l arăt, că am auzit în fapt real, spus de oameni de știință care s-au, că de oameni de știință, un fapt real, unii care s-au informat multe despre Siren Head, că Siren Head nu poate fi văzut. Stai un pic. Hai să văd dacă e adevărat. Să întreb pe Siren Head. Ce? De unde are asta? Ce? Ok, nu mai contează. Ok, o să... Ok, nu contează. O să-i scriu. Tu poți fi vedeat
Siren Head, tu poți să fii văzut în poze sau în filmări. Siren Head, tu poți fi... ok, am uitat. Fratele tău e mort? O să-l întreb o chestie. Puteți să văd. O să-l întreb că dacă mi-a făcut pozele, înseamnă că e în casă. Siren Head, dacă mă auzi să-mi scrii. Tu poți fi vedea în poze sau în filmări? Siren Head, răspunde-mi. Știu că nu ești în casă, dar poate mă auzi. Siren Head. Siren Head mi-a dat bloc. Ok. Siren Head. Siren, tu. Eca, deschide! Siren Head vrea să intre în casă. Deschide că nu zic! Cine ești? Sunt eu, Alex! Deschide odată! Bine, acum vin. Nu se deschide! Deschide! Ba da, s-a deschis. Nu se deschide! Ba da, se deschis, mincinosule. Ei, da, vedeți? Ok, o să șterg acum asta. Nu se mai aude. Ok, Siren Head ne da bloc și nu mai închide. Oare el poate să fie văzut în poze sau în filmări? Să mă întreb. Se aprinde apa random și se deschide. Mi-e foarte frică. Let's go. S-a aprins televizorul. You could even imagine. Și sunt în bucătărie și zboară un pahar prin cameră. Uite că primele noastre Dar tot se deschide. S-a deschis frigiderul, nu glumesc, nu glumesc. 30 de diamante, 40 de Uitați, e deschis. S-a deschis și televizorul. Acum am închis ăsta. Închidem și televizorul. Ok. Stai, apa de la baie deschisă. La bucătărie. S-a deschis. Ai, ce se întâmplă? Se aruncă chestii random prin casă. Se întâmplă multe. Apa de la baie. Trebuie să știu cine îmi face asta. Nu mai vorbesc cu Siren Head. Acum depinde de mine ca să rezolv problema. Acum ai o singură să faci. Activează factura electronică din contul tău Eon MyLine și poți câștiga 100. Stai, piciorul. Eca, deschide! Nu. Ce e asta?
Dar nu Veni- știu, parcă în filmare se văd mai multe picioare decât trebuie. Dar în realitate nu se văd. Eca, deschizi un pic. Dar știu că Siren Head poate să imite vocile Eca, nu celor dragi. Siren Head. 15 goli. Hai, nu e greu, zic eu. Nu deschid, știu că e Siren Head. Ok, revenind. Aici cât e? 15 goli. Hai că am făcut. Hai că l-am făcut. Mi-e frică. Poate să intre Siren Head. Mă duc să închid TV-ul. Iarăși s-a deschis. Dar nu știu, pe filmare se văd mai multe picioare. Unde-i telecomanda? Ce? Ce? Ok, deja mi-e frică. Cred că trebuie să ne mutăm. Cred că în 24 de ore mă arunc de pe geam. Dacă nu o să mai postez, m-am fost prins de Siren Head. Să aud o salvează-ne și să nu mai multe picioare decât trebuie. Măi! Ah! Băi, ce vede, dacă vedeți asta, trebuie să vă spun, nu o să mai postez de acum încolo. Și asta a fost tot video.